când eram copil mic, alergam adesea în pădurea din spatele casei noastre. A venit o zi în care a trebuit să merg departe, la școală. Mi-am luat rămas bun de la copacii mei dragi. Am vorbit cu arinii, fagii, alunii, mesteacănii lângă care am crescut. Am crescut într-o familie cu oameni devotați pădurilor din zonă. Am privit la biologii care studiau plantele din munți. Așa mi-am dat seama că mai sunt și alți oameni care vorbeau cu copacii. La 6 ani am spus că voi deveni biolog. Am jurat în fața copacilor mei că îi voi proteja atât pe ei, cât și acest ecosistem pentru tot restul vieții. Această mică rezervație naturală are acum 50 de ani. Nimeni nu a tăiat un singur copac aici din 1972. Există aici mult mai multă biomasă decât în pădurile neprotejate. Această biomasă este plină de viață. Există mai mult de 175 de specii de plante și 9 specii rare de orhidee. Un gard metalic trainic protejează acum cele 3 hectare și jumătate ale rezervației. Societatea ecologică Aquaterra este o organizație românească non-profit, fondată în 1993 de profesorul Nicolae Crăciun de la Universitatea din București. Ne propunem studiul și conservarea biodiversității naturale. Suntem experți din universități și institute de cercetare. Din 2006 ne concentrăm eforturile pe înființarea unui centru pilot de cercetare în satul Plutonița din Bucovina. Acesta este dedicat studiului evoluției ecologice a zonelor împădurite, conservării, refacerii și reîmpăduririi pajiștelor montane. Facem de asemenea cercetări privind reproducerea speciilor de pești pe cale de dispariție și a altor faune și flore de apă dulce pentru acțiuni de repopulare. În stația Plutonița creștem sturioni mari de 16 ani. Habitatul peștilor este îmbunătățit continuu prin sistemele de filtrare biologică. Proiectul Micii Rangeri, poate cea mai prețuită inițiativă, reprezintă moștenirea noastră de a planta semințele iubirii pentru natură. A prins viață în vara anului 2022, când un grup de 150 de studenți de la Colegiul Silvic și de la școlile locale au participat la un program de plantare de arbori timp de 2 săptămâni. Aquaterra a dezvoltat peste 30 de granturi și programe de cercetare, fie în calitate de coordonator contract, fie ca partener. Subiectele abordate privesc studii de evaluare a biodiversității, conservare, telemetrie, acvacultură și studii comportamentale, biologie reproductivă, educație ecologică și educație interactivă. Dacă apreciați munca noastră și împărtășiți grija pentru mediu, vă așteptăm ca voluntari în programele propuse. Donațiile și activitățile desfășurate înseamnă un viitor sigur pentru urmașii noștri și îmbunătățirea investițiilor în infrastructura din Mica Arca lui Noe, din Plutonița, Suceava. O oază de resurse educaționale și un refugiu pentru specii ocrotite, dar pe cale de dispariție, aici, în România.